Oare știți deja că vreau arăt? Da, din primul episod. Deci mai întâi punem bananele și după laptele? Și după piersicile. După piersicile. Nu piersicile! Bananele și după laptele? Bananele și după piersicile. Și după? Piersicile. Și acum laptele. Da, Dar hai. nu tot. Ia. Bă, nu știu dacă vedeți, Nimic. dar fac ceva treabă. Cam De atât. altfel e cam ceva trebușoară. Păi da? Acum Pare așa acum. puțin ușurel, dar... Dar credeți-mă, nu este. Puneți capacul aici. Cred că mă cu Îl aici. închideți. Și acum trebuie să Pornim. puneți aparatul ăsta. Și așteptăm. Nu. Și să apăsați pe el și o să facă un zgomot foarte, foarte puternic, dar ne trebuie o Hai, priză. apăsăm la... Dați sonorul mai încet. Dați sonorul mai încet dacă vă uitați de pe căști, cine se uită de pe căști stric. Da. Bă, dar hai să punem amândoi. Așa. Bă, dar nu acum, hai. Că nu ajunge priza. Nu ajunge, că nu lucrezi acolo. Puneți! Puneți căștile! Puneți mai încet sau pe silențios, că Da! nu e aici. Hai, nebunie curată! Și de pe televizor vedea sonorul mai încet! De pe televizor nu e problemă, de pe căști telefon. Da, cred că pe ce vă uitați voi. Vrei că te uiți de televizor. Eu mă uit de pe pahar! Vă dați pe modul turbo. Pune-leu! Aaaa! Eu uitam de azi. Lasă și puneți acolo! Păi la fel. Acum! Faci la anul la cum se mișcă! Dar nu știu cum viteza merge! Pentru că am o să fac mai cu viteză. Ia, dați drumul. Asta e. Like and subscribe! Click it and dislike. Dislike and subscribe! Subscribe and like and subscribe! Like! Dar sau tipul ăsta vreau să spunem de așa cu venit de like-uri. Disclaimer de de like! Ai un scaun aici, de ce nu stai pe el? Pentru că scaunul nu este picioare. Cacao, puneți fiecare câte două lingurițe de Dacă zici cacao. cacao și nu mai zici ca... Câte o linguriță de cacao fiecare. Dacă- Da? Ca și nu mai zic o, Se aude ca... ca. Deci, Unde punem aici? Bun? Aici? Da. Hai să punem și... Linguriță eu l-am fiecare. pus direct la. Nu știu dacă se vede pe filmare, dar uitați-vă ce e aici. Deci uitați-vă. Cred că se Îți dai seama că nu prea se vede, nu? Haide să amestecăm. Puteți să luați telefonul și unul să filmeze, unul să facă. Nu, nu, nu. Eu o să le arăt. Nu, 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 că îl pusem foarte greu acolo. A, da. Lasă că nu contează. O singură linguriță. O singură lingură? Una, una. Două lingurițe, adică. Păi, O puse-le. linguriță Kevin, o linguriță Lucas. Păi, făcură. Bravo. Mami am cam multă. Nu ca să cam multă. Strâng eu. Luați aspiratorul și strângeți. Nu pe masă. Apăsăm noi, apăsăm noi. Hai. Dați-vă iar pe silențios. Da. Like and subscribe. Luați și gustați din ea. Hai, gustă. Și gustă, gustă. Ia cu lingurița. Ok.
Nu puțin din apă și ia. E murdare tot din gheța. Să luăm, uite, de-aia mai avem o linguriță. Bonus. Era pentru aia mai, da, bonus. Deci fiți atenți cu ce lingură mănânc eu. O linguriță mică. Ce? E rece. Mi-am luat o lingură. O lingură, nu o linguriță. Uitați cu ce lingură mănânc. Poate. E bună, un gust cunoscut, dar mai... Eu mai mâncat lingurița de aici. Ia. Vă dau eu verdictul dacă e bună sau E nu. bună. E gata? Are un gust asemănător. Mami, are un gust asemănător cu o înghețată. Eu nu știu care. Am mai mâncat mai de aici. Aia e acolo. Dacă e gata. Păi și e gata? Da. Nu o băgăm în forme și o mâncăm. Păi trebuie să stai la congelator ca să o mâncați din formă. Papa! Haide și tu, Lucas. Papa! Eu am fost Călin. Caramela cu ciocolată, vrei? Alte videoclipuri, poate cu Lucas, poate cu Aian. Hai, pa! Hai, nu zi acum. Pa, pa, ne vedem mâine.